Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Ok. La baza pachetului avem Împărăteasa, 7 de spade, puterea. Poate să fie o luptă aici pe care ai dus-o cu cineva, poate să fie vorba despre o luptă care nu ți-a plăcut sau pentru alții poate să însemne aici și cineva care e nedrept în lupta sa. Pentru unii mai văd și o legătură cu următoarele semne zodiacale. Leu, Berbec, simt să transmit, Gemeni, Fecioară, Taur, Balanță. Dar este clar aici o perioadă de abundență sau o perioadă în care te concentrezi mult pe plăcerea ta, te concentrezi mult pe hrană, te concentrezi foarte mult pe abundența ta. Hai să vedem, în plan personal avem 2 de bâte, da? Deci poate să fie vorba despre un moment aici în care îți faci niște planuri pe termen lung, de asemenea poate ești într-o așteptare mai mare în această perioadă. Unii parcă aveți niște discuții cu cineva care e la drum lung de voi. Apoi avem lumea, o bucurie, un succes. Lumea reprezintă și o eliberare pentru tine. Poate să reprezinte și o veste care ți aduce liniște, ți aduce pace, ți aduce împlinire. Da? Îți găsești echilibrul. Hai să vedem 2 de bâte ce înseamnă. Ca și cum te pregătești aici pentru o călătorie. Uite, avem turnul. Deci poate cineva care și-a dat masca jos de pe față și ți-a arătat cine este cu adevărat. Sau mai poate să însemne și o ceartă, da? Care a avut loc în legătură cu o așteptare sau în legătură cu o distanță. Mai vreau o carte. Și avem aici 5 de monede. Da? Deci poate avea legătură și cu o persoană care se simte abandonată, se simte lăsată deoparte. 5 de monede poate să însemne și o persoană din jurul tău care poate e undeva la drum, poate se simte abandonată, se simte lăsată deoparte. Hai să vedem lumea. Ce zice lumea? Și avem așa, 3 de monede, 2 de bâte. Planifici o călătorie într-un grup mai mic de oameni sau poate te pregătești pentru venirea cuiva. De asemenea, văd aici 3 oameni care se sfătuiesc, fie în legătură cu un proiect, fie în legătură cu un copil, o sarcină, ceva este aici. Mai vreau o carte. Cinci de cupe avem. Da? 5 de cupe înseamnă cineva care regretă anumite lucruri. Cineva care se uită spre trecut. Eu simt aici o închidere, da? Unei perioade complicate și văd clar pe cineva care are niște regrete. Dar mai avem aici așa, regina de bâte, 4 de monede, o legătură cu o zodie de foc pentru unii dintre voi, leu, berbec, săgetător, dar văd și o persoană care e foarte, foarte sigură pe ea, foarte stabilă persoana asta. Da? Poate e cineva care își dorește multă independență, poate să fie și o persoană care e foarte sigură pe ea. Poate este și o persoană stabilă financiar, dar în același timp și un personaj care poate să fie încăpățânat. Apoi avem 4 de monede. Da? Deci, uite, ești într-o poziție bună, fie ești sigur pe banii tăi, fie ești într-o perioadă în care ești sigur pe locul tău de muncă.
Văd energia unei persoane care este fie mai zgârcită, fie este vorba despre o persoană care se concentrează foarte mult pe banii săi. În continuare, avem 10 de spade. 10 de spade înseamnă un sfârșit, da? Dureros, poate să vină și o persoană către tine care are o problemă și să vină să-ți povestească, sau poate avea legătură și cu o persoană încăpățânată, da? Dar cineva care nu vrea să părăsească un loc de muncă, o anumită poziție pe care o are. Dar apoi apare 10-le ăsta de spade. Hai să vedem. 4 de monede. Și avem așa. 10 de monede, asul de bâte. Deci este o bucurie aici pe care o ai în legătură cu un grup de oameni. Poate să fie și un nou mod prin care acționezi privind planul financiar. Dar văd aici clar o bucurie mare pentru tine. Mai vreau o carte. Avem faetonul, o legătură cu zodia Rac. Poate este o persoană care are parte de o victorie, fie un coleg, fie un proiect pe care îl are parte de victorie, de triumf. Hai să vedem 10 de spade, despre ce vorbește. Și avem aici așa. Asul de monede, 7 de spade. Este o persoană aici care îți face o propunere, da? Este o propunere bună, doar că în același timp mai văd pe cineva care abandonează, lasă în spate. Poate este o dovadă pe care o primești, o dovadă fizică, palpabilă. Regele de spade, 8 de bâte, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, nu, Capricorn, nu știu de ce. O zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate pentru unii este vorba despre o veste fulger pe care o primiți, fie de la o instituție, fie de la o persoană cu uniformă. Poate este o veste legată de un dușman, legată de o persoană vicleană. Dar pentru alții, văd eu aici pe cineva care are niște planuri și care e dispus să le pună în aplicare cu viteza luminii. Pentru alții poate să însemne un mesaj, un apel telefonic, un e-mail prin care sunteți anunțați de ceva anume. Uite, avem pajul de spade, 10 de spade. Cineva aici care spionează, care se informează în legătură cu o durere, în legătură cu o problemă. Dar totuși eu văd succes pentru tine. Surpriza e 2 de monede, Luna, o legătură cu zodia Pești. Surpriza, să știi că poate avea legătură cu o persoană care e mai jucăușă din fire sau este o persoană puțin neserioasă, pentru că e clar aici cineva care aduce haos, da, în jurul său. O persoană care încearcă să te convingă de un anumit lucru undeva la o vreme de seară, sau cineva care e bucuros la auzul unei vești, doar că se îngrijorează privind viitorul. Mai simt aici foarte multă dualitate pentru unii. Hai să vedem 2 de monede. Patru de cupe, 6 de cupe.
O legătură cu un copil. Poate să fie o veste care are legătură cu un copil, o veste care are legătură poate cu o persoană mai tânără, dar pentru alții poate să însemne și cineva care refuză, da? Cineva care primește o veste și apoi refuză sau apoi încearcă să te convingă de un anumit lucru. Poate să fie vorba despre un suflet pereche. Cineva care refuză să lase această joacă, această indecizie deoparte. Parcă e cineva aici care trebuie să se împartă între muncă și casă, între prieteni și familie, între iubire și prieteni, între două proiecte, două persoane. Hai să vedem luna ce spune. Luna vorbește despre îndrăgostiții și cu asul de cupe. O legătură cu zodia Gemeni. Cineva care, uite, vrea să te țină de mână, să-ți ofere liniște, pace, să îți propună un nou început, fie undeva la o vreme de seară, fie are legătură cu o situație complicată, da? Cu o situație agitată. Dar uite, văd pe cineva care e pregătit pentru această schimbare. Mai vreau o carte. Care e surpriza? Marea preoteasă și cu pajul de spade. Surpriza are legătură cu o persoană curioasă. Este o persoană sigură pe ea. Dar poate să fie și cineva aici în secret care încearcă să afle ceva. Uite, puterea, o legătură cu zodia Leu. Poate să fie și o confruntare în legătură cu o persoană curioasă din fire. Dar e clar aici o hotărâre în legătură cu o situație complicată. Hai să vedem totuși ce spune și acest tarot în legătură cu surpriza. Hai să vedem. Și avem așa, văduvul, întâlnirea sau vizita, cearta și gânditorul. Deci poate e cineva aici care fie evită să se întâlnească cu tine pentru că se gândește că vă certați, fie este cineva care se sfătuiește cu o altă persoană și atunci se simte mai agitat sau mai agitată, fie pentru alții poate avea legătură cu cineva căruia îi pare rău, da? După ceva ce a făcut. Mai vreau o carte. Casă, stabilitate. Poate să fie și cineva din casa ta, din familia ta, dar pentru alții pot veni niște vești, poate de la o instituție de stat în legătură cu o problemă care are loc acolo. Ce o să te mire? Ia uite, inamicul avem aici. Deci inamicul. Pisicile se aleargă, au energie. Ce o să te mire? Ia uite, avem inamicul, boala, ghinionul, da? Și surpriza. Aici pe tine o să te surprindă. Poate cineva din jurul tău care, știu eu, n-are gânduri bune în legătură cu tine, da? Și persoana asta pățește ceva aici. Pățește ceva, da. În același timp și afli niște lucruri foarte importante. Hai să vedem ce o să te mire, da? Care-i surpriza? Un copil, avem copil, inocență, distracție, eveniment.
vine să transmit că este vorba despre o persoană care se comportă ca un copil sau este o persoană imatură aici și poate are legătură cu o petrecere, poate are legătură cu o sărbătoare, cu un eveniment. Mai vreau o carte. Uite, avem un suflet pereche. Este o conexiune foarte puternică aici. Avem un șef, un antreprenor și ceva pe termen lung sau o distanță mare. Poate este și o veste undeva la drum. Mai vreau o carte. O altă viață, ceva ce deja știi, ceva din trecut și avem o nouă persoană în familie sau o nouă iubire, o persoană necunoscută, grup, familie. Foarte interesant. Hai să vedem ce zice și tarotul meu. E clar, ești cineva care va oscila în a lua o decizie. Și, pe de altă parte, poate să fie o persoană care încearcă să te ajute într-un moment întunecat. Pe surpriză are legătură cu un bărbat matur, care este supărat sau are niște probleme, fie financiare, fie probleme din punct de vedere emoțional. Și persoana aceasta, uite, îți dă o veste bună într-un moment complicat. Mai vreau o carte. Și avem așa, femeie matură, piedici, gelozie. Poate afli de cineva din jurul tău că e prins într-o situație complicată, pentru că totuși eu văd aici așa, companie plăcută, noroc mare și mai avem noroc neașteptat. Și o bucurie mare. Poate cineva care află niște lucruri și vine către tine cu sufletul frânt. Dar avem te dorește cineva, invitație surpriză. Bani mulți, bucurie de departe, cineva care dorește să te revadă. Mai vreau o carte. Bani mulți, bucurie de departe, din nou. Deci pot fi niște bani aici care vin de la drum lung sau pentru alții poate să însemne ceva care se petrece pe un termen lung și foarte lung. Da? De asemenea, văd că într-o situație complicată, aici lucrurile e clar că încep să arate altfel. Se clarifică. Hai să vedem ce zic îngerii romantici. Îngerii zic așa: o relație din altă viață sau o persoană pe care o cunoști deja, decepție, cineva poartă o mască falsă în relația asta, se merită să aștepți, timpul divin este la muncă în favoarea ta. Mai vreau o carte. O nouă persoană, o nouă iubire, un nou sentiment. Avem atracție, iubire. Ce are legătură cu o nouă persoană? Acum, poate să însemne și un nou prieten, da? Un nou coleg, o nouă cunoștință. Dar văd aici clar și împăcare.
Hai să vedem în final. Și avem stabilitate, siguranță, schimbare, puritate, mesaj surpriză, cooperare. Poate este o hotărâre aici care se ia. Doar că văd o persoană temătoare. Mai vreau o carte. Și avem așa, sarcină de 2 ori, deci poate să însemne și proiect, ceva care crește, sănătate, frici, iar apoi avem relocare, casă. Da, deci aici poate să fie vorba despre un nou început. Este o noutate aici care apare și care inițial întunecă peisajul, că e normal, nu știi ce te așteaptă după colț, nu știi ce urmează. Deci poate e cineva care vrea pace într-o situație complicată. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.